Bine v-am găsit, doamnelor și domnilor, la Dialoguri Incomode. Sunt Laurențiu Botin. Astăzi vom vorbi despre noi și despre mentalitatea care a rămas cumva în ADN a românului. Vorbim despre egalitatea de șanse și conform unei statistici furnizate de una din invitatele mele, pare să că România se află pe ultimul loc în Uniunea Europeană în ceea ce privește egalitatea de șanse între femei și bărbați. Bine, suntem pe ultimul loc în multe puncte de privință, însă chiar nu mă așteptam să văd acest clasament acum, în 2017. Se presupune că ne-am autoeducat după atâția ani de libertate, de democrație, dar se pare că nu este așa. Și pentru că luni, 8 mai, este și ziua egalității de șanse între bărbați și femei, am zis să vorbim cu doamne, dar și cu domni, despre acest lucru. Poate, eu știu, mai trezim cumva ceva într-o conștiință. Hai să vă prezint invitatele mele. Sunt tinere, sunt frumoase și, culmea, sunt și femei. Nu toate, doar 3 dintre ele. Mara Calista este deputată PNL. Bun găsit, Mara Calista. Mulțumesc pentru prezență. Conferențar universitar Oana Băluță și activist pentru drepturile femeilor. Bine ați venit. Bună seara, mulțumesc pentru invitație. Deci tânără și frumoasă. Și tânără și frumoasă. Oana Băzgan, deputat USR. Bine ați venit, doamnă. Bună seara, bine v-am găsit. Mulțumesc pentru invitație. Din urmă, conferențar universitar Canil Pârvu. Bun găsit, domnule Pârvu. Bună. Am primit o statistică făcută în 2016 cu cifre extrem de interesante, dar și surprinzătoare pentru cei care nu sunt în temă. 25,2% din femeile din România trăiesc sub pragul de risc al sărăciei. Asta ar fi o cifră. A doilea lucru, și acesta mi se pare extrem de interesant și întristător, că una din 4 femei din România a fost agresată fizic sau sexual. Și toate aceste lucruri, Oana Băzgan, doamna deputată, de unde au apărut statisticile astea? Statisticile sunt furnizate de Institutul European de Egalitate de Șanse. Este un index care se măsoară în fiecare an în toate țările Uniunii Europene. Și de 2 ani încoace, România este într-adevăr pe ultimul loc din punct de vedere al egalității de șanse, al aplicării ei, dar și al percepției. Eu tot timpul spun că modul în care este percepută și implementată egalitatea de gen într-o țară este un indicator extrem de important pentru maturitatea democrației din țara respectivă. Iată că putem să tragem concluziile clare de aici, că mai avem mult de lucru în ceea ce privește egalitatea de gen și este o problemă pe care, cu cât o recunoaștem mai repede și cu cât ne apucăm mai repede de treabă, cu atât România are șansă să devină țara pe care toți ne-o dorim, să facă un pas spre modernitate, dar mai ales un pas spre diversitate și spre dezvoltare. Foarte multe statistici ne arată clar că acolo unde femeile sunt implicate în procesul de decizie, dar și acolo unde femeile au dreptul la demnitate, acest lucru are un impact deosebit de bun în economie, în dezvoltarea țării. Deci nu este vorba doar de o problemă socială, ci este aici vorba și de dezvoltarea economică a României, până la urmă viitorul nostru al tuturor. Da, dar dincolo de asta aș vrea să vă întreb și am să vă rog, domnilor și domnule, să avem o discuție deschisă, să nu așteptați de la mine să vă dau cuvântul. Deci hai să discutăm și să spunem lucrurilor pe nume. Și eu vin și întreb în momentul de față. Dacă aceste statistici sunt, sau acuratețea lor este aproape de adevăr, se pare că nu avem o problemă de democrație, ci avem o problemă de educație. Noi ca popor, da? Și atunci acolo trebuie umblat, da? Pentru că știți foarte bine, în mediul rural, femeia este aia care trebuie să stea la tratiță. Și din ce în ce, mai mult din păcate, și în urban, da? Și suntem în 2017, era informării, da? Dincolo de asta, dacă vorbim de modul în care o femeie accede în Consiliul de Administrație sau în Parlament, cum sunt făcute listele, este clar că doamnele sunt așezate acolo ca să dea bine la o statistică și nici de cum după competențe și așa mai departe. Dincolo de asta, ce am observat eu, electoratul, dacă vorbim de alegerea femeii, este misogin. Este clar misogin. Bun, dacă îmi permiteți, haideți să luăm discuția aceasta puțin metodic, pentru că dumneavoastră ați introdus foarte multe drumuri pe discuție. Și mai am. Îmi dau seama că sunteți o persoană cu foarte multe resurse. Este o problemă de democrație, pentru că principala valoare a democrației este egalitatea. Dacă inegalitatea este ceea ce caracterizează România, noi într-adevăr avem o problemă de democrație, nu doar avem o problemă care ține de educație. Educația este un aspect.
al inegalității de gen, dar haideți să ne uităm la politicile publice, la felul în care partidele politice și-au asumat să dezvolte politici publice ca să sprijine egalitatea de gen. Fie că discutăm despre educație, fie că vorbim despre prevenirea și combaterea violenței, fie că discutăm despre măsura în care au investit în creșe și grădinițe, fie că discutăm despre ceea ce ați spus dumneavoastră mai devreme, de exemplu, cum își selectează candidații pentru alegeri. Eu am mari rezerve față de ceea ce dumneavoastră ați spus, respectiv că femeile sunt așezate pe listele electorale pentru că trebuie să dea bine listele electorale, respectiv la final să avem, ca să vă citez, niște liste electorale tinere și frumoase. Femeile au competențe, au merite. Sunt femei cu competențe și cu merite care se regăsesc acum în Parlament, au fost întotdeauna. Ideea este în ce măsură le-am văzut. Partidele politice au o problemă cu numărul de femei pe care le selectează, cu locul unde le așează pe lista electorală, cu colegiul către care le îndreaptă să candideze. Da? Adică nu discutăm despre o problemă care să existe la electorat, pentru că cetățenii votează femei în măsura în care partidele politice selectează femei. Sunt partidele politice în sine cele care nu selectează femei și atunci când le selectează, le așează la baza listei electorale. Dacă ne uităm la alegerile din decembrie 2016, știți ce ne spun datele? Că, de exemplu, dacă analizăm listele electorale, vedem că de obicei bărbații au fost așezați pe locul 1 și pe locul 2, iar femeile au fost așezate pe locul 2 și pe locul 3. Vedem partide care au nominalizat foarte, foarte puține femei. Sunt partidele mici și care au intrat recent în competiția politică, de exemplu PMP și ALDE. Vedem în același timp un PSD care a nominalizat mult mai multe femei, vedem USR-ul care a nominalizat și el femei într-o proporție mai mică, dar mai mare decât PMP și ALDE. Este fals să punem povara asupra cetățenilor care nu votează femei. Discuția trebuie să meargă înspre partidele politice și înspre criteriile de recrutare. De acolo se dă semnalul către societate? Da, reprezintă o locomotivă foarte importantă pentru susținerea egalității sau o locomotivă pentru măsura în care și cetățenii și instituțiile cred că politicile de gen sunt importante. Sau egalitatea de gen este importantă. Știți, egalitatea de gen nu se referă la mărimea numărului de la pantof al unui bărbat și la mărimea numărului de la pantof pe care îl poartă o femeie. Se referă la felul în care femeile au acces la resurse, se referă la felul în care există politici de prevenire și de combatere a violenței, se referă la accesul la creșe și la grădinițe. Da? Adică asta măsoară indexul acela al egalității de gen despre care vorbeam. Da, dincolo de asta, stai și te gândești în felul următor. Atunci sunt două fațete ale problemei. Odată, egalitatea de gen, spuneți dumneavoastră, da? În ceea ce înseamnă viața de zi cu zi, da? Consiliul de administrație, politică, companii, locuri de muncă, modul în care este plătită femeia, că văd în statistică aici că, mă rog, salariile sunt, sau femeile câștigă cu 9,1% mai puțin decât bărbații, deși sunt majoritatea absolvenților de studii superioare și așa mai departe. Statisticile astea ne arată foarte clar că există undeva la rădăcină o problemă vis-a-vis de modul în care femeia poate să facă lucruri. Aici vorbim pe fațeta asta pe societate și de parlament și așa mai departe. Și putem vorbi de a doua fațetă, cea normală de acasă, venim pe această statistică. Una din patru femei în România este agresată fizic sau sexual. Da? Deci hai să vorbim de cele două fațete un pic. Nu doar în familie sunt agresate femeile fizic și sexual, sunt agresate și pe stradă, sunt agresate și la locul de muncă. De aceea discutăm despre agresiune sexuală în spațiul public, pe stradă sau despre hărțuire sexuală. Da? Bun. Hai să o întrebăm pe Bara Calista, proaspăt deputat în Parlamentul României. Cum simte, cum percepe activitatea în Parlament, fiind una din puținele femei din Parlamentul României? Una din puținele femei și, surprinzător, una din femeile care a deținut prima poziție, cel puțin în județul în care am candidat. Lucrurile, cum au fost expuse și de colegele mele, au tendința să fie un pic mai complicate. În primul rând,
Și aici atind să vă dau dreptate, plecăm de la o formă de educație, dar cum anume forma de educație? În primul rând, ceea ce vezi în familie. Da, educația cei 7 ani de acasă pe care o știm toți dintre noi. Atâta timp cât trăiești într-o familie care se respectă și bărbatul și femeia, în care întâmplător gătește și soțul câteodată, nu doar soția, da, știu să folosească o tigaie amândoi, în momentul în care și tatăl și mama mai fac niște lecții cu copilul, în care îi prezint acestuia o situație de egalitate, de parteneriat familial, dacă vreți, în care valorile se respectă, fie că mă cheamă Sorin sau mă cheamă Ionela, asta ca să vă spun și numele părinților mei. Dar trecând peste segmentul ăsta, odată ce am evoluat, da, din segmentul de acasă, ajungem într-un mediu școlar. Iarăși, care pentru noi ca oameni este un lucru elementar. Ce vedem la școală? Cum ne comportăm? Ce ne spun profesorii? Și o să fac aici o paranteză mică. Sunt foarte multe lucruri la care, dacă nu te uiți atent, da? De exemplu, într-un manual școlar, întotdeauna vedem imaginile cu mama care poartă un șorțuleț frumos și ne pregătește de mâncare, și imaginile cu tata care se duce la muncă, vine acasă și aduce bani în familie. Ori în momentul în care noi copii fiind creștem cu o asemenea informație, tindem să ne creăm, dacă vreți, niște, haideți să le spunem, stereotipuri, dar poate e un pic prea dur cuvântul, dar o normalitate pe care o percepem pentru că așa trebuie să fie ea percepută, pentru că trebuie să recunoaștem, în continuare suntem o societate tradiționalistă și conservatoare. Și când spun lucrul ăsta, mă refer atât pe segmentul ăsta de egalitate de șanse, cât și pe ideea în care, nu știu, tindem să ne vopsim un pic mai mult, să ne facem roz și să nu ne mai purtăm părul blond, cum s-ar purta în mod normal, sau chestiuni care ne definesc pe noi ca oameni. Ori în momentul în care învățăm toate lucrurile astea, în momentul în care trăim într-o familie în care mama este agresată, fie că este verbal, fie că este fizic, tindem să ne creăm, dacă vreți, la rândul nostru, iarăși acest tip de comportament. Ori odată ce reușim să acoperim componenta asta de educație, dacă vreți, un alt pas foarte important pe mai departe ar fi o conștientizare mult mai adâncă, mult mai conturată despre ce înseamnă, de fapt, egalitatea asta între femei și bărbați. Sunt foarte multe persoane care o folosesc sau foarte multe persoane care nu sunt interesate de subiectul ăsta, dar fără să înțeleagă conceptul în sine. Nu se referă doar la ideea că o femeie poate să ridice la fel de multe greutăți ca un bărbat. Nu asta este problema principală. Se referă la a avea aceleași drepturi și libertăți ca femeie într-o societate, o femeie la fel de bună, dacă vreți, în a lua niște decizii, fie că vorbim pe segment politic, fie că vorbim pe segment al companiilor de stat, cum dădeați dumneavoastră un exemplu mai devreme. Și trecând mai mult, noi care am reușit și am ajuns în Parlament, și aici vorbesc și în, având-o și pe colega mea, Oana Băzgan, alături de mine, în momentul în care ajungi într-un for de decizie și conștientizezi și știi ce înseamnă problemele astea, cred că rolul nostru ca parlamentari, în primul rând, ar fi să venim să dăm noi un exemplu. Noi, uite, despre asta este vorba. Ne gândim și facem un proiect, vorbea aici doamna Băluță, despre creșe și grădinițe. Ce înseamnă lucrul ăsta? Înseamnă că eu, ca societate, pun la dispoziție femeilor, care, pentru că așa a vrut Dumnezeu, se întâmplă să fim și mame, îmi pare rău că nu se întâmplă și la dumneavoastră, dar așa au fost lucrurile, trebuie să avem și noi posibilitatea să avem un loc de muncă, să reușim să împăcăm ceea ce înseamnă viața de familie, da, segmentul privat, dacă vreți, cu segmentul public, adică locul meu de muncă. Nu înseamnă că dacă am făcut un copil trebuie să stau acasă 2 ani obligatoriu. Poate vine statul și îmi pune la dispoziție niște măsuri și mă întorc un pic mai devreme la serviciu, pentru că asta îmi doresc. Trebuie să am unde să las copilul, dacă poate nu sunt atât de norocoasă să am un bunic sau o bunică să vină să aibă grijă de copil. Trebuie să pot să-l duc la o creșă, să pot să-l duc la o grădiniță unde știu că nu îl va bate educatoarea, și am văzut atâtea cazuri și chiar cu dumneavoastră în emisiune discutam. Nu-l va bate la școală pentru că va avea același tip de comportament. Deci chestiunea asta cu egalitatea de șanse pentru femei și bărbați este un iceberg, dacă vreți, iar în general oamenii când vorbesc despre subiect văd doar partea de sus, dar În interiorul mării se ascund foarte multe lucruri pe care ar trebui să le discutăm și pentru care, cel puțin ca oameni politici, suntem datori să creăm niște politici publice care să ajute la noțiunea asta. De ce suntem tributari ca societate, domnule Camil Corvo, unor lucruri care au rămas, eu știu, din ev mediu aici în România? Întrebarea este foarte bună, dar în același timp
nepotrivită. Nu, e foarte potrivită. Adică este într-adevăr o problemă socială. Într-un fel, societatea generează tipul acesta de probleme, însă ce e problematic nu este faptul că societatea le creează și le-a creat de atâta vreme, ci că trăim într-un stat care în continuare nu este capabil să gestioneze cu adevărat instituțional, educațional, situațiile de genul acesta. Nu suntem nici primul, nici ultimul exemplu. Statisticile despre care vorbesc colegele mele sunt statistici comparative, în care există multe alte state care au trecut sau sunt în poziții oarecum similare sau comparabile. Ceea ce face diferența însă este, pe de o parte, într-adevăr, evoluția societății este în general lentă și nu se măsoară în 2 ani, se măsoară în câte 10, 15, 20 de ani, dacă avem noroc. Dar în realitate ce se poate măsura mult mai clar este reacția instituțiilor și cum funcționează instituțiile statului. Și mă refer la palierul care este între familie și școală, pe de o parte, și reprezentarea politică în Parlament. Poate sunt extrem de importante, dar este și un imens spațiu de instituții, de agenții, de instituții locale, instituții naționale, centrale, organizații non-guvernamentale, care funcționează extrem de important, care au un rol extrem de important, numai că nu funcționează toate cum trebuie. Sunt create fie ad hoc, fie prea sunt prost gândite, au o implantare în teritoriu foarte slabă sau foarte neprofesionistă, nu recrutează un personal care să știe de fapt cu ce are de face, care să dezvolte pe de o parte un simț al binelui public, al interesului general, dar în același timp o empatie foarte clară față de cazurile sociale foarte dificile cu care are de a face. Și interesant este că sunt foarte multe alte state, nu foarte departe de noi, care au avut această experiență și care au construit încetul cu încetul instituțiile care finalmente îmbracă această problemă pe mai multe niveluri și reușesc cumva să o... Dacă problema este îmbrăcată la nivel instituțional, aceste lucruri se vor transmite cumva și în mentalul colectiv a celor de acasă? Da, pentru că atunci când tu ești femeie supusă violenței și știi că nu ai de fapt cu cine să vorbești decât în mica ta comunitate, nici măcar nu poate nu raportezi la poliție, ceea ce este una dintre marile probleme ale acestor, să zicem, statistici. Multe dintre ele nu văd ce se întâmplă dincolo de instituțiile. Da? Ele practic se opresc sau încep la poarta instituției, dar există un spațiu întreg generat tocmai de lipsa de încredere și de lipsa de profesionalism a acestor instituții, a unei violențe neraportate. Sau efectiv generat de lipsa reală a unei susțineri și a unui ajutor din partea autorităților. România este în secolul 21, chiar nu înțeleg chestia asta. Păi haideți mărturisesc să vă spun că mă lovesc aproape în fiecare zi cu femei bătute, femei, sunt 1000 de știri de genul acesta în România, oriunde, că e la Vaslui, că e la Oradea sau că e la Behedinți, e clar, e cam același lucru. Deci în fiecare zi vedem lucruri de genul acesta. În fiecare zi aud că se duc, se prezintă la un concurs bărbat-femeie și femeia pleacă cu handicap la orice concurs, indiferent câte diplome și cât ce pregătire ar avea. Au și chestiile astea. Și de asemenea, în fiecare, sau nu este zi de la Dumnezeu să n-aud pe cineva: lasă-mă să stea la cratiță, acolo e bună femeia, să crească copii și să stea la cratiță. Da? Păi, haideți să discutăm în primul rând despre violența în familie. România a aderat la Convenția de la Istanbul, care presupune exact alinierea legislației României la câteva standarde în ceea ce privește protejarea femeii care este victima violenței. Ce înseamnă asta, de fapt? În special, femeia are nevoie de un ordin de protecție. Astăzi, dacă vine polițistul, nu poate să facă mare lucru, îi spune: uitați, mergeți la tribunal, faceți plângere, mergeți la doctor, duceți-vă să vă vadă, să vă dea medicul legist o grămadă de documente. Păi nu mă duc, maică, că e al meu, e al meu și mă bate, las că mă împart cu el. Cum? Stric casa? Exact, aveți dreptate. Una dintre cele mai mari probleme astăzi este că dacă femeia totuși își face curaj să meargă să
fac o plângere la poliție, vine societatea, familia, chiar și polițistul, chiar și o grămadă de alți factori care încearcă să îi spună la băiatul, exact, să pună presiune pe femeie deosebit de mare, ceea ce, vă dați seama, generează o grămadă de probleme, inclusiv dacă vreți, advertența polițiștilor de a investiga astfel de cazuri, pentru că face această investigație, construiește acest dosar și după aceea se împacă. Dar, să revenim la Convenția de la Istanbul. Suntem în al doilea an de la ratificarea ei și trebuie să ne aliniem legislația la acest punct. Unul dintre proiectele care sper să se întâmple în curând și pe care îl susținem și cred că suntem cu toții de acord, atât în Parlament cât și în partidele politice, sper, acest subiect al egalității de șanse între femei și bărbați și mai ales violența împotriva femei este un subiect transpartinic și transinstituțional. Și cred că avem șanse reale dacă realmente suntem serioși în ceea ce privește egalitatea de șanse și violențe împotriva femei, să ne unim forțele și anul acesta să putem să facem această aliniere a legislației din România. Pot care să de fapt ceva și să-mi răspundeți cât se poate de sincer? Vă rog. Da? Hai, spuneți-mi așa, dacă dumneavoastră veniți împreună cu Mara Carista și încă vreo 6-8 parlamentari femei din și puneți un proiect de lege, îl duceți la comisie, cred că Dumnezeu, dacă e milos, vă trece de comisie. Cu un proiect care să spună așa, începând cu următorul scrutin, în următorul scrutin electoral, în Parlament 50% bărbați, 50% femei. Credeți că va trece vreodată acest proiect în Parlament? Cred că va trece, dar nu știu când. Și am fost cât se poate de sinceră. Atâta timp cât suntem și noi acolo. Și să știți că e adevărat că de foarte multe ori această cauză este purtată de femei, dar sunt foarte mulți bărbați care poartă această cauză, cum este și domnul profesor, dar și inclusiv în Parlament. Avem colegi care sunt feminiști, se numesc feminiști. Da, sau se declară. Se declară. Dar fiind contravara, pentru că însă, dumneavoastră ați afirmat, iertați-mă, ați afirmat că totul trebuie să înceapă de la exemplu instituțional. Parlamentul este cel mai bun lucru, da? În momentul în care veniți cu astfel de lege, băi, gata, obligatoriu, 50-50, nu există altceva, da? Oricum să pun pe liste acum, nu mai e votul uninominal. 50-50, pe eligibil 50-50, obligatoriu. Credeți că va trece acest proiect de lege vreodată în viața noastră, în Parlamentul României? Și aici aștept răspunsul la sincer, nu la așa. Aveți dreptate. Eu cred că este nevoie, într-adevăr, de o decizie la cel mai înalt nivel politic. Fără o astfel de decizie la cel mai înalt politic, cred că majoritatea subiectelor, în ceea ce privește egalitatea de gen, nu vor avea succes. Însă, cred că suntem suficient de inteligenți, sau sper, mai ales la cel mai înalt nivel, să înțelegem și să ne uităm la exemplele altor țări, care, așa cum spunea și domnul profesor, la un moment dat au fost și ei în poziția ultima din Uniunea Europeană, așa cum este România în prezent. Și ce au făcut? Au luat niște măsuri și au asumat politic niște lucruri, au luat niște măsuri și nu numai că astăzi, da, sunt 50-50, cred că este cazul Suediei, dar în plus au și o dezvoltare economică care este clar aliniată cu aceste, dacă vreți, măsuri pe care le-au implementat în ceea ce privește egalitatea de gen. Deci până la urmă, mai avem și studii care spun că, într-adevăr, unor oameni, mai ales cei mediocri, celor mediocri, le e frică de femei. Este ok, putem să înțelegem și asta, dar ceea ce vreau să subliniez aici este că diversitatea aduce într-adevăr valoare. Diversitatea în toate formele ei, de la diversitate de gen până la toate formele diversității. Se pare normalitate. Adică când m-am hotărât să discutăm despre subiectul acesta, eu am ridicat o sprânceană, cumva admirare, și m-am întrebat, mă, oare de ce trebuie să vorbim despre egalitatea de gen, de șanse între bărbați și femei? Mie mi s-a părut, în mediul în care mă învârt eu, că ea, egalitatea asta există. M-am uitat pe internet la diverse lucruri și mi-am dat seama că nu este așa. De-aia am încercat să duc discuția la nivelul dumneavoastră la Parlament, să văd dacă credeți dumneavoastră că va fi vreodată posibilă o astfel de lege jumate-jumate. Căci de acolo poate începe și așa mai departe, la care își bate soția să dea drumul la treabă, la ai ordin de protecție sau la pușcărie sau să-i cadă mâna sau ceva de genul ăsta. Și atunci trebuie o intervenție în forță, că dacă nu suntem în stare așa, măcar să facem intervenții în forță, da? Că despre Mara Carista, dăm voie să spun ceva, ca să
știi și tu. De câte ori sunteți în Parlament și mergeți să luați cuvântul, pe drumul dumneavoastră, din bancă, până acolo, vă garantez eu că cel puțin jumătate plus unul din colegii bărbați ori de vă dezbracă în gând, ori spune ia-vă ce vrea și pițipoa în casă. Știți cum este, domnul Bătin? Acum, ce-o fi în gândul oamenilor, ferească Sfântul, n-am de unde să știu. Vă spun, da, Laurențiu, că i-am mai auzit și optimi. Da, atâta timp cât există o mare diferență între ceea ce gândește, da? Să și le țină pentru domniile lor. Dar să înțeleagă că pe lângă faptul că o femeie poate să arate bine sau poate să nu arată bine, poate să fie un pic mai slabă, un pic mai plinuță și așa mai departe, omul ăla este în Parlamentul României feminin, da, omul ăla la feminin, pentru că crede într-un lucru și pentru că are niște proiecte prin care vrea să sprijine segmentul de femei. Și aș vrea să vă dau un răspuns la întrebarea pe care... Exact. La întrebarea pe care i-ați adresat-o colegei mele. Asta crede... Asta e normal, scrie la catalog, dar nu se întâmplă. Numai mult de acum 2 ani de zile, dacă nu mă înșel, a fost un proiect depus de Partidul Național Liberal prin care se introducea reprezentarea, da, cotele de gen la un quantum de 30%. Țin să vă spun că proiectul ăsta într-o primă fază a fost primit cu reticență, atât de nivel parlamentar, dacă vreți, dar și la nivel instituțional. Pentru că se merge pe ideea următoare. Într-o țară democratică, cum ați spus și dumneavoastră, nu e normal să venim să ne impunem prin lege niște lucruri care ar trebui să se întâmple firesc. Aici e întrebare. Se întâmplă firesc sau le impunem? Le impunem. Problema este că și alte state, până au reușit să ajungă la gradul ăsta de normalitate, dacă vreți, au trecut prin categoria impusă. Pentru că dacă nu faci ceva, cum să zic, un pic mai dur, să reușești să schimbi o mentalitate, nu o să reușești niciodată să o schimbi. Iar în general lumea vine și spune nu suntem pregătiți. N-am fost pregătiți de 27 de ani. Eu vă spun că nici mâine nu o să fim pregătiți dacă la un moment dat cineva, că e un partid, că e o coaliție, că e o instituție, că e Parlamentul României, nu vine să pună punctul pe ei și să spună gata, stop mașini, până aici s-au desfășurat lucrurile, de azi înainte ne raliem la niște valori europene, dacă vreți, care, culmea, s-a și întâmplat demonstrat, să se arate că se poate și de mai bine. De acord cu dumneavoastră. Când vă rog, spune. Apoi mai este ceva. Nu este mai bine să depinzi de o lege decât să depinzi de voința arbitrară a unor persoane care pot să fie într-adevăr șefii tăi de partid? Nu știu, spuneți-mi dumneavoastră. Eu cred că este mult mai bine să depinzi de o lege. Adică de o lege care să-ți spună că trebuie să ai o pondere de reprezentare. Dom'le, 50-50, scurt, la revedere. Asta este paritatea. Acum, revenind la întrebarea dumneavoastră, eu nu cred că există șanse ca în actuala legislatură, vă spun cu toată onestitatea și judecând după istoricul acestor ani și istoricul unor încercări de a depune proiecte care să crească ponderea de reprezentare a femeilor, nu cred că sunt șanse să ajungem în legislatura aceasta ori în legislatura viitoare la paritate, dar cred că este posibil ca un proiect care să-și asume o pondere de minim 30% reprezentarea femeilor, cât posibil pe locuri eligibile, să fie asumat și să treacă. 30%? Există niște argumente care spun că e nevoie de o pondere de minim 30% pentru a se forma o masă. Este noțiunea de masă critică. Am înțeles. Da? Bun, literatura de specialitate asta ne spune. A existat un parlamentar român și europarlamentar după aceea, Minodora Criveti se numea, da, avocat de profesie, care în urmă cu 10 ani, ani vorbea exact despre ceea ce vorbim noi acolo, acum. Și îmi spunea într-o emisiune, da, aș vrea și eu reprezentativitate prin lege de 30% a femeilor și sper că în următorii 3, 4, 5 ani România să se trezească și să facă și să dreagă. Au trecut vreo mai bine de 10 ani de atunci și nu s-a întâmplat absolut nimic în România. Și nici nu se va întâmpla. Așa este. Just, gândiți-vă că, de exemplu, pentru adoptarea unui proiect care să prevină să combată violența domestică a fost nevoie să treacă un număr de ani. Calculați dumneavoastră cât a trecut din 1990, când am îmbrățișat un regim democratic, până în 2003. Când a fost adoptat pentru prima dată, când a fost adoptată pentru prima dată o lege pentru prevenirea și combaterea violenței. Pentru ca în legislația din România să fie introdus ordinul de protecție, a fost nevoie să vină anul 2012, deci din 2003 până în 2012. Asta este intensitatea schimbărilor instituționale din România. Vorbeam mai devreme de asumare instituțională. Asumarea instituțională nu poate să fie periodică, ci trebuie să fie de tip strategic. Adică ai nevoie de planificare strategică,
să vezi ce poți să faci în domeniul educației, ce poți să faci pe piața muncii, ce poți să faci în politică, ce poți să faci în economie. Cum poți să ridici ștacheta în așa fel încât în zonele acestea să ajungi într-adevăr la un echilibru de gen. Vorbeam mai devreme, Mara, de faptul că înveți foarte multe din familie, da, dar în familie noi nu prea putem să intervenim decât atunci când sunt încălcate drepturile unei persoane. Unde putem într-adevăr să intervenim prin politici publice este în școală. În ce măsură în școala publică din România și spun aceleași lucruri de câțiva ani, dar asta nu este vina mea, ci este vina sistemului. În ce măsură în școala publică din România avem informații în legătură cu egalitatea de gen? Se învață despre educație pentru viața privată, se învață despre educație sexuală, despre sănătatea reproducerii? Sunt deficiențe pe care le hrănește școala publică, iar școala publică ar trebui să ne pregătească pe noi pentru cetățenie, pentru un parteneriat public și privat. Nu sunt cuvinte mari, este realitatea pe care noi o trăim. Eu nu vorbesc de ce spun doamnele. Ne mai trebuie vreo 25 de ani ca să desăvârșim eventual un proces legislativ care să pună la punct această normalitate și mai vedem noi după aceea ce se întâmplă. Păi, ce rost are să mai vorbim? Hai vorbim despre altceva, ne zice. Nu e chiar așa, adică nu mi se pare că există un fatalism nici măcar la nivel politic. Într-adevăr, lucrurile nu arată deloc bine acum și n-au arătat prea bine nici în anii trecuți. Dar, finalmente, se pot gândi strategii dacă te gândești de altfel la faptul că multe dintre țările care au ajuns pe un loc în statisticile respective mult mai sus sau chiar pe primele locuri, cam așa încep lucrurile. Încep cu, de exemplu, un partid, de exemplu, social-democrat, care își propune să realizeze paritatea în candidații proprii. Uh-huh. Da, și este un exemplu. Celelalte partide pot să aleagă să nu urmeze acest exemplu, dar cred eu că va deveni pe termen mediu și lung un cost pentru alte partide. Eu sunt convins că există cineva acum în România, acum, în momentul ăsta, există o femeie care se uită la televizor, da, și care probabil aseară a mâncat o bătaie soră cu moartea de la ăla din casă. Da. Ăla din casă și ea nu știe ce să facă și nu e prima dată când a mâncat bătaie. Și probabil trăiește cu frica că vine la iar beat și iar îi dă o mamă de bătaie, dar ea nu vrea să facă nimic. De ce? Pentru că așa a învățat-o mama ei, că trebuie să tacă, să aibă capul plecat și că așa e modelul. Și o să vorbim despre violența în familie și o să vă mai citesc câteva statistici de astea înfiorătoare din anumite puncte de vedere după câteva minute de publicitate. Revenim. Da, vorbim de egalitatea de șanse, de fapt despre femeie în relația cu bărbatul, atât instituțional cât și familiar, societate și așa mai departe. Doamnele și domnul prezent aici susțin până la urmă o nevoie de egalitate de șanse. Eu am venit mai dur, așa abrupt, ca bolovanul, că sunt din Moldova, sunt de la Bacău. Și am zis, domnule, trebuie legiferat, că ce altfel, dacă umbli tu frumos la mentalul colectiv, îți mai trebuie vreo 50 de ani. Și dacă e să vorbim cu materialul clientului, am rugat-o pe Mara Calista să ne citească din statistici. Doamna, ca să știe lumea acasă despre ce e vorba. Da, nu o să dau toate statisticile, însă cele vreau să spun câteva cele mai importante pe care le-am aici în față. Atunci când vorbim de servicii, de îngrijire și dubla zi de muncă, ce înseamnă dubla zi de muncă pentru ascultătorii noștri? Înseamnă că o femeie care este mamă este și femeie de carieră și se întâmplă să aibă și un copil, da? Și atunci numim lucrul ăsta, dacă vreți, dubla zi de muncă, dubla responsabilitate. Și atunci vă spun așa, că numărul de grădinițe publice a scăzut de la 1276 în anul 2010 la 850 în anul 2014 și vin și vă spun următorul lucru. Avem niște statistici care ne arată că rata natalității în România este din ce în ce mai scăzută și chiar acum câteva zile circula o statistică oferită, dacă nu mă înșel, cred că de ministru delegat pentru... Era de la Eurostat chestia aia, de la Eurostat, exact, când diaspora s-au născut mai mulți copii decât s-au născut în țară. Și vin și vă întreb, dacă statul român nu pune mie la dispoziție mamă sau viitoare mamă sau actuală mamă, niște servicii astfel încât să pot să fac un copil și să mă întrețin și să crească sănătos într-o societate, nu am unde să-l duc la o grădiniță și n-am o creșă, cum se așteaptă statul din partea mea să vin
ca mamă și să zic vreau să fac 3 copii, 5, că iubesc și sunt ai mei și îmi doresc lucrul ăsta. Dar cum pot eu să-i dezvolt pe ei în societate sau să le dau un minim de supraviețuire? Da? Nu, că, nu mă refer la faptul că le pun eu o farfurie pe masă, Doamne ferește, dar instituțional. Să am un loc unde să mă duc să-i crească și să aibă cineva grijă de ei și să fiu sigură că în momentul în care au plecat de acolo nu vin bătuți și nu vin cu, dacă vreți, niște percepții din astea eronate de, nu știu, de minorități, de femei, de bărbați, de culoare și așa mai departe. Și eu am două mesaje pe care vreau să vi le citesc. Pe diferența de salarizare, da, și acces la funcții, doar 11,8% femei în consiliile de administrație a companiilor private de top. Mai mult decât atât, la participare la decizia publică, da? Adică femei în spațiu public. 12% dintre parlamentari sunt femei, doar 4% dintre primari sunt femei. Este o statistică care nu mai este în prezent actuală, pentru că după alegerile din decembrie 2016... A crescut la 19%, da. La 19% puncte procentuale, acum pe mandatele noastre 2016-2020. Da, dar vorbim despre o creștere de 9,5%, de 8,5%. Este cea mai substanțială creștere din anii 90. 8,5% este mai mare decât 0%. Asta îmi spune mie matematica. Am înțeles. Aritmetica. Da. Iar din 1990 până în prezent este cea mai substanțială creștere în reprezentare. Este o creștere care ne aduce de pe locul 133 mondial, dacă nu mă înșel, pe locul 88. Bun. Și acum vin eu. Și acum vreau să comentați. Da? O cunoscută, îmi scrie o femeie. A mâncat o bătaie soră cu moarte. A venit poliția chemată de vecini care au fost nominalizați de polițiști. Femeia a fost obligată să renunțe la plângere că trebuia să plătească certificatul medico-legal, cu toate că vânătăile și rănile se vedeau și din satelit. Și să plătească și amendă, că doar individul era bărbatul ei. Să mai spun despre amenințările cu moartea la cei care au sunat la femeie? Despre ce vorbim aici? Vreți egalitate în Parlament? Știți despre ce se întâmplă în viața reală? Despre neasumare instituțională și despre niște politici publice defectuoase. Vorbim despre faptul că acel certificat de la INML ar trebui să fie decontat de stat, nu ar trebui să fie plătit de femeie. Vorbim despre faptul că instituția poliției ar trebui să-și facă treaba. Vorbim despre faptul că în... De unde este femeia respectivă? Habar n-am, nu știu. În zona în care ea locuiește ar trebui să aibă acces la servicii, ar trebui să aibă acces la adăposturi și la servicii de consiliere psihologică și consiliere juridică, în așa fel încât ea să știe că poate să meargă în instanță, să solicite un ordin de protecție, în așa fel încât individul să nu se mai apropie. Dar mamă, stii casa, ai 2 copii cu el, ați făcut o casă, stii, ce dacă te-a bătut? Poate a greșit. Sunt uimitor de multe femei care vor să-și ia viața în propriile mâini, să iasă dintr-o relație abuzivă, și dar nu sistemul pot? Nu le sprijină. Nu, pentru că dacă vă uitați la numărul de adăposturi care există în România, numărul acesta este mult mai puțin decât necesarul. Sunt județe unde nu aveți un singur adăpost. Dar asta trebuie să adăpostul există lege în acest sens? Desigur. Dar și nu e făcut? Deci cineva încalcă legea în România? Cineva sau nu le bugetează, da? Pentru că nu este suficient să ai o lege care... penală și la revedere. Ai încălcat legea în România. Am avut două amendamente în acest sens, chiar pe bugetul de anul acesta, exact pentru implementarea, se cheamă programă de interes național, care din păcate au fost respinse anul acesta de Parlament. Da, oare deci? Eu cred că, totuși, sunt lucruri pe care putem să le facem și faptul că există mai multe femei deja în Parlament acum față de mandatele anterioare este un lucru bun. Pe de altă parte, trebuie să facem, să avansăm în direcția aceasta și pe partea legislativă, dar și pe partea instituțională. Atunci când polițistul merge și constată o violență domestică, trebuie să aibă și instrumentele pe care să le utilizeze. Știu că de foarte multe ori femeile sunt, dacă vreți, descurajate de polițistul însuși să facă plângere. De ce? Că e ala misogin sau ce? Ce trebuie să facem noi, bărbații? Ce să facem noi, bărbații, care înțelegem toată această discrepanță, până la urmă, din mentalul colectiv, să o corectăm? Ce ar trebui să facem noi? Că noi acum stăm la butoane, cum zic doamnele. Noi suntem majoritari, cumva, în diverse instituții și așa mai departe, în decizii. Ce ar trebui să facem noi?
Am putea începe, de exemplu, prin a nu lua ca natural ceea ce ni se întâmplă, și anume această dominare a funcțiilor executive și de reprezentare. De cele mai multe ori auzim acest argument, de ce să creăm cote pentru femei, pentru că, de fapt, bărbații sunt, într-un fel, în dreptul lor. Nu. Nimeni nu este în dreptul lui acolo. Bărbații nu sunt, cum să spun, natural destinați a fi parlamentari. Iar ceea ce se întâmplă în legătură cu majoritatea argumentelor împotriva reprezentării adecvate a femeilor în politică este, din păcate, destul de simplu. Sunt argumente extrem de slabe. Nu ne referim aici la o filozofie întreagă. Nu. Este un argument foarte slab. Unul dintre argumente este, de exemplu, că o absență a cotelor ar genera o mai mare meritocrație. Nu este adevărat. Nu. Majoritatea bărbaților din Parlament sunt cel puțin la fel de slabi cum au fost acum 5 ani sau acum 10 ani. Păi, nu vorbesc doar de Parlament. Discutam în pauza publicitară. Faptul că ești femeie, ai terminat o facultate, faci nu știu câte masteruri și doctorate pe așa, ești la vârsta la care trebuie să faci un copil. Da? Te angajează cineva știind că tu vei face peste jumătate de an un copil și vei sta 2 ani în creștere copil? Te angajează. Dacă te angajează, te angajează pentru că știu că de obicei femeile muncesc foarte mult, sunt serioase și sunt destul de docile, dacă vreți. Acestea sunt calități pe care bărbatul le înțelege foarte bine. Pe de altă parte, nu. Nu te promovează nimeni. Doamne ferește, că dacă faci un copil, vei face nu știu ce problemă pentru companie. Ceea ce nu înțeleg acești bărbați, dar vreau să vă spun că există și cazuri bune, pozitive, nu vreau să generalizez, dar acei bărbați care nu promovează femeile sau nu le angajează mai rău, ei nu înțeleg că, de fapt, o femeie, atunci când devine mamă, poate să aibă și alte calități. Nu este absolut necesar să fii mamă ca să ai toate calitățile, însă o femeie cu o familie poate să aibă mai multă responsabilitate, poate să aducă și alte atuturi. Dincolo de asta, eu vreau să știu foarte clar, în afara datei de 8 mai, când e ziua egalității de șanse și așa mai departe, se mai vorbește despre acest subiect? Se mai vorbește, de exemplu, de 8 martie, pentru că în perioada 1-8 martie își mai aduc aminte aleșii de femei. Atât. Și ies la tribuna Parlamentului cu declarații. La mulți ani tuturor doamnelor și domnișoare. Exact, dar știți, femeile există și în restul zilelor din an. Da? Iar politicile de gen, politicile care se sprijină egalitatea de gen, nu trebuie mult să ai dezvoltate pe 8 martie sau pe 8 mai. Suntem... Deci asta e de titrat pe ecran. Femeile există. Nu, ne pare rău. 365 de zile pe an. Bun, da. De altfel, 1 și 8 martie servesc de prea multe ori ca scuze pentru a nu face absolut nimic altceva. Într-un fel sunt mai degrabă nocive aceste sărbători. Deci vocea femeii trebuie auzită. Cum o faceți dumneavoastră pe mai departe, habar n-am, dar știți ceva? S-a terminat emisiunea, așa că o să mai vorbim. Eu vă promit că mai discutăm despre subiectul ăsta. Culmea ca să nu fie nicio mai nicio martie și că acum e vorba... Grija dumneavoastră să ne aduceți mie aminte ca să mai discutăm. Mulțumesc pentru prezența în emisiune. Aneta sunt George Zani, mai dat cu știrile Bălnă TV. Ne vedem de dimineață, că mâine e luni la ora 11. Toate bune!